Eu sunt Carina Viespescu, sunt în clasa 11-a, m-am mutat în clasa 9 la ICHB, sunt din Craiova și în acesta am obținut medalia de aur. Mă numesc Aida Mitroi, m-am mutat în clasa 9 la ICHB, eu sunt din Timișoara și anul acesta am obținut medalia de aur la ECMO. Sunt Ioana Stroie, clasa 11-a din București, sunt la ICHB din clasa 5-a de fapt și anul acesta am obținut medalia de bronz la ECMO. Am fost admisă la cele mai de top facultăți din lume. Am intrat la MIT și la Caltech din Statele Unite și de asemenea am fost admisă la Cambridge cu bursă completă. Am fost locul 2 în lume, practic am bătut toate țările în afară de China și locul 1 în Europa. Deci am fost cumva campioane europene. Țin să menționez că cel mai bun rezultat al României la Olimpiada Internațională a fost în 2022, când am fost locul 4 în lume. Deci acum locul 2 este un rezultat extraordinar de bun în fața SUA, în fața altor țări. Este o experiență unică să ridici steagul României cu medalia de aur la gât. Chiar m-am simțit foarte bine și mă bucur că am făcut România mândră. Sper că am făcut-o mândră de fapt, dar... Din toate olimpiadele de mate, ECMO e singura care are acest așa numit life scoreboard, în care odată ce punctele sunt stabilite și corectate, la o anumită oră o să vedem tot clasamentul. Și uite și acum că eram toate foarte cumva și entuziasmate și ne era frică când venea ora fixă să deschidem scoreboard-ul, să vedem fiecare ce am făcut și locul țării. Și cred că a fost cel mai frumos moment, mai ales când am văzut locul țării. A fost locul 2 în lume, practic am bătut toate țările în afară de China și locul 1 în Europa. Deci am fost cumva campioane europene și în final zic că am reușit toate să ne descurcăm foarte bine, atât individual cât și rezultatul țării, care, cum ziceam, e ceva extrem de rar pentru România. Și suntem și noi mândre că am putut să reprezentăm România, să facem asta până aici. Când am văzut că România a câștigat, am sărit toate în sus de bucurie. Când am văzut locul țării, am fost surprinsă de locul acesta pe care l-a luat România, foarte bun. Și strict de rezultatul individual, eu m-am simțit foarte fericită. M-am simțit mândră de mine, mă bucur că la prima mea participare nu m-am pierdut în emoții și mă bucur că am făcut România mândră. Sper că am făcut-o mândră de fapt, dar este o experiență unică să ridici steagul României cu medalia de aur la gât și chiar m-am simțit foarte bine. Eu țin minte exact momentul în care am deschis rezultatele. Da. Știe și Aida. Și am deschis live scoreboard-ul și Aida era foarte frică să uite pe rezultate, adică tremura de frică. Și zicea mie, haide, intră pe rezultate să vezi. Și m-am uitat pe rezultate și era clasamentul descrescător și am văzut acolo pe Aida, a doua pe România și am zis, ești a doua pe România și a sărit Aida în sus de fericire. Da, am fost foarte fericită, dar implicit și pentru mine a fost un rezultat bun și am fost foarte fericită când ne-am văzut pe toate. Și România are o tradiție de lungă durată în Olimpiade. Noi am fost una dintre țările care a fondat Olimpiada Internațională și prima ediție a Olimpiadei Internaționale s-a ținut aici. Deci să ne vedem pe noi pe locul 2 după atât de mult timp. Țin să menționez că cel mai bun rezultat al României la Olimpiada Internațională a fost în 2022, când am fost locul 4 în lume. Deci acum locul 2 este un rezultat extraordinar de bun în fața SUA, în fața altor țări care în general erau pe primele locuri. Și este o mândrie să știi că ai reprezentat România și ai reușit să te întorci acasă cu un asemenea rezultat. Și plus că a fost un an foarte greu. Adică Da, chiar a fost da. printre cei mai grei ani care s-au... Da, aș îndrăzni să spun cel mai greu an. Da, Că anul trecut a fost considerat cel mai greu de până atunci și acum anul ăsta e considerat cel mai greu de până în prezent. Da. În primul rând, ICHB este motivul pentru care m-am apucat de Olimpiadele Internaționale, așa că această medalie este pentru că m-am mutat la ICHB și vreau să-i mulțumesc în special domnului profesor Flavian Georgescu pentru că el m-a susținut și m-a încurajat să mă apuc de Olimpiadele Internaționale și le mulțumesc și eu tuturor profesorilor pentru că ne-au înțeles pe toate și ne-au susținut și moral. Da, moral. Da. Nu mai știu dacă ăsta era cuvântul. Așa.
Deci eu am venit în clasa a 5-a la ICHB cu gândul că o să vreau într-o zi să mă pregătesc de Olimpiada Internațională. Și văzând alți olimpici care erau deja aici în clasele mai mari și cu rezultatele lor, am zis că ăsta e locul potrivit în care pot să fac performanță și de asta am venit aici. Și într-adevăr, medalia asta este pentru că am venit aici. Toate medaliile și rezultatele pe care le-am obținut sunt datorită faptului că am fost la școala asta. A fost cea mai mare performanță pe care aceste eleve le-au obținut la competiția internațională EGMO, prin prisma faptului că am fost locul 1 în Europa și 2 mondial. Cred că cea mai frumoasă realizare pentru un profesor este să vadă cum proprii elevi obțin rezultate remarcabile și cred că cea mai mare mândrie pentru un profesor este să vadă că din mâinile lui, atât cât a putut să ofere, a ieșit ceva frumos, educativ pentru acești copii, dar și pentru întreaga noastră țară. Aici este o întrebare picantă. Da. Cred că depinde, pentru că și noi avem plusurile noastre și băieții au plusurile lor. Cred că noi suntem uneori mai creative totuși, ca fete. Cred că avem partea aceasta artistică noi, mai dezvoltată, nu știu neapărat, dar băieții au și ei aturile lor. Eu consider că avem aceeași capacitate mentală, categoric, dar da, cum ai și Cărin, avem și plusuri și minusuri. Mi se pare că noi, fetele, putem să fim poate puțin mai inhibate de către emoția noastră, să ne facem mai multe griji. Băieții tind să nu aibă problema asta cu emoțiile și controlarea emoțiilor. Noi suntem mai emotive de fel. Păi, în 5 ani, cred că de-abia o să termin facultatea. Deci, sau o să fie primul an după facultate. Eu la facultate, cel puțin, vreau să studiez matematică, dar în același timp consider și domenii mai aplicate, cum ar fi computer science sau finanțe. Iau în considerare absolut orice idee, inclusiv ideea de a mă întoarce în România. Momentan însă oportunitățile din România sunt destul de mici, comparat cu ce avem în străinătate, în America, în Anglia, în țările cele mai dezvoltate. România este o țară încă nedezvoltată, care are mult potențial și în care cred că contribuția noastră ar fi semnificativă. Eu sunt în clasa 11, încă nu am aplicat la facultăți, dar m-aș vedea lucrând în zona aceasta de matematică aplicată. Aș combina-o și eu cu computer science, poate finanțe. Evident că iau în calcul și această posibilitate. Nu se compară nimic cu sentimentul de acasă, de a te simți acasă și cred că sunt multe lucruri pe care oamenii ca noi ar putea să le schimbe și să le îmbunătățească într-o țară ca România, care până la urmă are potențial, dar potențialul acesta nu a fost șlefuit, să zic așa. Și aș vrea să încerc să contribui cu ceva. Și eu vreau la facultate să studiez tot matematică, probabil matematică cu computer science. Da, iau în calcul posibilitatea de a mă reîntoarce în România pentru a dezvolta țara. Mi se pare important ca România să aibă oameni la un nivel înalt care să fie un exemplu pentru ceilalți. Și consider că așa se dezvoltă o țară după exemple. Trebuie să urmezi exemple altora pentru a te dezvolta. Eu sunt de părere că oamenii de știință sunt clar capabili pentru orice fel de funcție, inclusiv pentru conducerea țării sau funcții politice, orice. Cum ziceam, cred că gândirea pe care genul acesta de olimpiade ne dezvoltă, dar și în multe alte feluri. Nu e neapărat nevoie de olimpiade, ci de o aprofundare adâncă, de înțelegere, cunoaștere și câteva skill-uri. Eu consider că nu toată lumea e făcută pentru politică. Nu contează că ești matematician, că ai inclinații către științe umane. Politica este un mediu foarte social, unde nu ai nevoie doar de gândire analitică, rațională. Trebuie să fie o gândire dezvoltată foarte multilateral. Desigur, și gândirea asta din matematică poate ajuta pe anumite planuri și politica, într-adevăr, necesită foarte multă gândire critică, gândire strategică. Deci, din punctul ăsta de vedere, da, persoanele din științe ar putea aduce un beneficiu foarte mare politicii, dar politica nu este doar atât, deci depinde. Nu consider că toată lumea, toți oamenii de știință ar fi politicieni buni, în niciun caz. Votați Carina președinte.
Votăm. Votăm. Vedeți, deci doi le-am convins. Viitorul e al meu, gata. Cred că ar ajuta ca studenții ca noi să fie încurajați să exploreze toate domeniile, pentru că, așa cum ziceam, sunt foarte capabili de a fi și în funcții de genul acesta. Sunt fonduri europene, este ajutor european care vine spre România, o țară care nu e poate de dezvoltată ca alte țări din Uniunea Europeană, cele din vest, dar până la urmă creșterea cea mai mare este dată de oamenii, de cetățeni, cei care ajută din interior. Deci este important noi ca cetățeni să ajutăm România să se dezvolte, pentru că niciodată nu o să vină un ajutor mai mare de pe plan extern către noi decât de pe plan intern. Tinerii din România sunt foarte inteligenți, sunt foarte talentați și sunt niște oameni muncitori și eu chiar cred că noi putem să facem România un loc mai bun. Nu i-aș forța pe tineri neapărat acum să rămână în România. I-aș încuraja, dacă își doresc, să meargă prin alte țări, să experimenteze, să vadă mai multe culturi, să vadă mai multe idei, dar i-aș încuraja și să se întoarcă cu aceste idei și să vadă cum le pot implementa în România, în societatea noastră și cu aceste idei și valori să facem lucruri frumoase în această țară.